tutorialul meu sunt Dragoș, adică Creeper Boss 66 și astăzi este primul tutorial pe care îl fac. De ce naiba? În fine, deci, de data aceasta, tutorialul, de fapt, primul tutorial este cum să echipezi un item, pentru că unii nu știu și am întrebat pe unii la care mă uit eu. Să luăm scoutul, de exemplu. Aha. Hai, încarcă-te, hai, încarcă-te. Nu știu de ce merge așa laghi. Așa, dau pe D, să n-am nimic echipat. Așa. Deci, scattergun-ul. Primării. Punem ce aveți, dacă aveți. Puneți aici, apăsați pe ăsta, după aia dați așa. La pistol. Dacă apăsați și dacă aveți ceva, puneți-l. Sau bet. Lol, n-am nimic. Așa. La pălării, astea sunt mai rare, deci dacă sunteți nubi și nu, de fapt începător, că nu e ceva, un cuvânt rău, e începător. Și nu știți, nu cred că o să aveți pălării decât dacă vă luați premium. Eu îmi pun asta. La mine.